Bună ziua, dragii mei, și bine ați venit pe canalul nostru. Haideți să vă arăt ce desert vreau să fac azi, ce prăjitură vreau să fac. O să am nevoie de, pentru blat, vă spun blatul. Avem nevoie de o foaie de napolitane, care am pus-o în tavă. Foaie de napolitane normală, ce o găsiți în comerț, din asta mai mare, nu rotundă sau nu din alea mici. Așa, avem nevoie de 250 de grame de lapte, de zahăr pudră, 6 ouă mari sau 7 mici. Amele nu sunt așa de mari și pun 7. Deci eu pun 7 ouă întregi. Avem nevoie de 200 de grame de nucă măcinată, 7 linguri de pesmet, o jumătate de plic de praf de copt, 2 zahăr vanilat. Acum am pus zahărul pudră, pun zahărul vanililat și pun ouăle și le lăsăm să se mixeze bine. Deci, e o rețetă foarte delicioasă. Adică o prăjitură foarte delicioasă. Pun și puțină sare, ca la fiecare dulce. Și le lăsăm să se mixeze bine. Și după mixare o să vă arăt eu, până să face spumă, o să vă arăt când punem restul de ingredientelor. Deci ouăle noastre s-au bătut. Vedeți ce faine s-au făcut și-au dublat volumul. Acum luăm. Așa. Punem. Eu o să pun aici peste nucă, o să pun praful de copt. Sper că vedeți, stai așa. Să vă dau să vedeți. De jumătate de pliculeț de praf de copt. Așa, amestec bine cu... Are cam bulgăr, dar n-are nimic. Eu nu prea folosesc praf de copt, dar sunt unele rețete unde trebuie praf de copt. Și atunci trebuie să-l pun. Eu mai mult bicarbonat folosesc. Hai că mai bine fac eu cu mâna, îl sfărăm. Că cu lingura nici nu am loc aici de tăiat. Dacă puneam făină, deci asta e fără făină aluatul. De-aia vine cu pesmet și vine fără făină. Un blat simplu, foarte fain. Puteți să-l faceți, să nu-l faceți pe foaie de napolitane, dar vă spun drept că foaia de napolitane coaptă, atâta de delicioasă îi. Așa, ăsta băgăm aici. Peste așa. Acum amestecăm cutelul. Așa, și punem pesmet. Punem 7 linguri de pesmet. Deci cam așa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok. Și această compoziție o punem noi peste foaia de napolitane și dăm la
copt. Proba scobitoarea vă trebuie. Am zis, dacă aveți ouă mari, puneți numai 6. Dar mele, cum nu au fost mari, astea de iarnă, ouăle de la găinile de țară nu sunt așa de mari, pentru că sunt ouă puicuțe. Eu am pus în tavă și peste pun compoziția asta. Era bine să fi avut o tavă ca să-mi intre, să stea fixă, să nu... Dar acum... Aveam una care era lată destul, dar nu era... O să las așa pe o parte în tavă. Acum dacă curge, curge. N-avem ce face. Stai că fac eu altceva. Mintea română nu de pe urmă. Opa. Uite, am și rupt foaia ca să fac prostii. Am vrut să bag așa să fac ca tavă, știți? Ca să nu stea așa, să nu se ducă mai departe. Aia am vrut eu să fac. Vedeți? Că aici în partea asta nu e problemă, că aici stă lipită de tavă, da. Acolo am zis acum dacă chiar se duce, marginile ia că le mâncăm noi și ce rămâne pe blat, pe foaie. V-am zis 180 de grade, proba scobitoarea. Dacă aveți tava exactă, e mai bine atunci. Ok, bag la cuptor și revin. Și uitați, dragile mele, uitați, așa arată. Când apăsați așa pe ea, atunci e gata. Am încercat proba cu scobitoarea și a fost nimica pe ea, deci e gata. Deci au stat la mine, au stat cam 20 de minute. Cam așa. 20-25 de minute trebuie să stea la 180 de grade. Acum eu am aici 100 de grame de ciocolată albă. Pun o lingură de ulei și o topesc la microunde și vă arăt eu după aia. Haideți să vă arăt. Eu am topit aici ciocolata. Mamă, ce arde. Și o punem peste blat. Numai stați că am vrut să scot blatul de aici. Vedem dacă pot să scot. Am să scot blatul din tavă. Capătul ăsta mi s-o rupt din prima. Mi s-o rupt, dar n-are nimica. Așa. Îl punem aici că a făcut așa ca o crustă de bezea, așa de fain. Bun. Și acum turnăm ciocolata asta albă.
Eu am pus 100 de grame. Acum, dacă vreți mai multă, puneți mai multă. Eu am pus numai 100 de grame de ciocolată albă. Blatul e foarte pufos. Și acum lăsăm asta să se întărească. Ciocolata. Și după aia facem cremă. Atâta, numai că ea deja se întărește ciocolata. Ok. Puteți să puneți, dacă vreți, puteți să puneți mai multă. Dar eu atât am pus. Acum o lăsăm să se... Uitați, așa arată. Vedeți blatul. Așa arată. Și lăsăm să se întărească și după aia vă arăt. Haideți, dragile mele, să facem cremă. Deci un pachet de unt de 250 de grame. La temperatura camerei să fie. Așa. Îl mixăm bine. Și după aia punem o cutie de 283 de mililitri. Ăsta e lapte condensat caramelizat. Deci ăsta așa arată. Vedeți că vă arăt eu. Vedeți? Așa arată. Ăsta îl punem peste unt. Dar prima dată mixăm untul bine, bine, bine să se facă spumă. Și după aia vă arăt. Și acum încet punem din laptele. Dar trebuie să lăsați la temperatura camerei, că altfel e foarte tare. Ăsta e mai scump ca celălalt, dar se merită. Mie îmi place foarte mult ăsta caramel. Îmi place și ăsta larg, dar ăsta nu l-am găsit în magazin. Puteți să am înțeles care aveți Ocean. Acolo îl găsiți din când în când. Ăsta l-am comandat de pe internet. Atât, dăm la viteză mai mare și le lăsăm la mixat. Acum ridicăm paleta și dăm de pe margine, că știți că la untul se lipește pe margine. Și mixăm în continuare. Aveți impresia că el începe să se taie, dar îl mixați și își revine. Nu mai trebuie mixat mult. Crema noastră e gata. Deci să nu vă speriați că ea e subțire, că la rece e mai subțire. Da, să iau ăsta de aici, că nu am nevoie și la rece se va întări. Noi acum o facem, o punem pe foaie, o dăm la frigider și după ce s-o întărit, atunci îi facem glazură de ciocolată. Eu am pus 100 de grame de... am aici 100 de grame de ciocolată cu lapte și 100 cu ciocolată neagră. Și asta o fac. Așa. Foarte fină, foarte faină, dulce, nici nu mai trebuie mai mult. Dulce. E destul că laptele condensat e dulce.
Are un gust aparte, să știți, cu laptele caramel. Așa. E să vă întăriți, știți că laptele condensat la rece se întărește. Și deasupra vine glazura de ciocolată și gata prăjitura noastră. Un deliciu. Să vedeți numai dacă o faceți. Nu o să vă pară rău. Acum nu e o prăjitură chiar exagerat de scumpă, dar nici ieftină. Dar dacă avem poftă, ne facem poftele. Atât, eu nu mai fac nimic. Acum o dau la rece, la frigider, ca să... Așa. Ca să se întărească și după aia, ca să fie rece, să pot să pun glazura pe ea. Și vă arăt în continuare. Haideți să vă arăt. Eu am pus aici 100 grame ciocolată cu lapte și 100 de grame amăruie. Am pus 2 linguri de ulei și acum amestec bine și o turnăm peste prăjitură. Haideți că mai bag un pic, că nu-mi place cum e. Bun, haideți că am topit-o din nou. Și acum punem. Uitați ce tare, vedeți? Ce tare s-a întărit crema. Uitați că mă arde tâmpitul ăsta de bol. Deci ciocolata nu se topește, dar el arde de îți vine să mori. Vedeți, ea fiind rece, imediat se prinde de ea. Acum și decorul îl puneți care doriți, să mă uit să văd ce bombonele am eu. Să pun deasupra. Dacă doriți, puneți, dacă nu, nu puneți nimica. Deci se poate și așa, fără. Atât. Marginile sunt prea puțin importante. Deci 200 vă trebuie. Așa puteam să pun eu și la aia albă. Nu știu de ce n-am pus. Că am ciocolată. Dacă nu aveam, că atunci acoperă foaia bine. Tava mea e cât o foaie din asta, 25 pe 35. Deci atât ai, trebuie să puneți blatul. Cât e foaia de mare, foaia de napolitană. Dar v-am zis, foi normale ce se cumpără, nu că este, am văzut și din alea mai mici și rotunde, nu.
foile normale de la magazine. Eu acum o să încep să văd dacă pot să îi fac un modelaj. Să vedem dacă pot să-i fac un model aici. Iau unul care e mai mare. Mi-e frică să apăs și atunci nu iasă așa fain. Bune, mai fac să nu o stric. Așa. Și acum o să pun niște bombonele. Hai să vedem. O steluțe din astea albe, de ciocolată albă. Că avem și ciocolată albă aici. Că ea începe să se întărească, că a fost rece prăjitura. Dacă nu puteți să puneți nucă, așa câte o bucățică de nucă. Ornamentele le puneți care doriți. Atât. Acum las să se întărească și când se întărește glazura o să vă fac secțiune, să vă arăt. Și uitați, dragile mele, așa arată rezultatul final. V-am tăiat pe farfurie. Uitați, așa arată rezultatul final la prăjitura noastră cu blat fără făină și cremă de lapte condensat. Pot să vă spun, nu pot să vă spun decât că este o bunătate. Super, super faină e. Sper să încercați această rețetă. Vă mulțumesc și o zi minunată vă doresc. Bye, bye!